chiar recomandat să se insereze implantul dentar în aceeași ședință cu extracția pentru a preveni pierderile osoase ce apar ca urmare a extracției. Cu cât pacientul stă mai mult timp fără implant în zona în care și-a scos dintele, cu atât mai mult se resoarbe osul. În momentul în care nu mai avem os suficient, nu mai putem pune implant dentar decât dacă facem adiții osoase. Atunci când avem infecții acute ale dinților ce trebuie extrași, inserarea implantului se va face la 2 luni și jumătate din momentul extracției. Aceasta se face pentru a permite organismului să vindece zona în care a fost infecția și să punem implantul în os sănătos. Pierderile osoase apar în urma unor extracții complicate a infecțiilor dinților existenți pe arcadă sau pur și simplu din cauza extracției unui dinte în locul căruia nu a fost pus un implant într-un timp scurt. Osul maxilar care nu mai are funcție se resoarbe în ritm accelerat. În toate aceste cazuri este necesară adiția osoasă pentru a crea suficientă structură în care să inserăm viitorul implant. Tehnica de sinus lift se folosește atunci când nu avem suficient os în sens vertical la nivelul maxilarului superior în zonele laterale, adică zonele molarilor. Tehnica presupune ridicarea membranei sinusale și efectuarea adiției osoase imediat sub această membrană. Astfel obținem un plus de os în care putem insera ulterior implantul dentar. Fiecare tehnică de adiție osoasă este diferită și se folosește exact pe cazurile pentru care a fost concepută. De aceea, medicul specialist va alege metoda de adiție care se potrivește fiecărui pacient în funcție de nevoia acestuia și de starea lui de sănătate locală și generală. Rata de succes a acestor adiții este destul de mare, mai ales dacă este efectuată de un medic specialist cu experiență. Materialul de adiție de elecție este cel recoltat de la pacient în combinație cu biomateriale de calitate. Advanced Platelet Rich Fibrin, pe scurt APRF, este o metodă revoluționară prin care se obține o membrană gelatinoasă din sângele propriu al pacientului printr-o tehnică de centrifugare a acestuia. Membrana astfel obținută are un conținut bogat de factori de creștere și trombocite care accelerează și stabilizează procesul de vindecare. Se folosește cu succes după extracții dentare, după tehnici de sinus lift sau în oricare altă intervenție chirurgicală.